biserică, un pictor și o poveste. Din păcate, timpul nu-mi permite să mă refer la fiecare în parte. Aleg felul în care se pictează o biserică, fire complexă, temerară, decise, Vasile Anghelache și-a dedicat timpul culorilor și creionului. Și după ce a pictat copacii cu trunchiuri albastre, și-a dedicat timpul graficii și picturii de biserică. Vasile Anghelache, se pictează o nouă biserică. Ce hram va avea această biserică? Hramul va fi adormirea Maicii Domnului și în secundar Sfântul Ierarh Nicolae. Maestre, când ați început această pictură și dacă ar fi să încercăm să definim stilul, în ce stil este pictată? Pictura s-a început anul trecut, am început de târziu și n-am putut să continui din cauza frigului. Și stilul, pot să spun că e stil neobizantin, ceea ce se pictează în genere astăzi în bisericile ortodoxe din România. Maestre, să spunem că aș fi învățăcel. Vreau să vă întreb ce este imaginea bizantină, mai ales că ești într-un lăcaș de cult care se începe acum și se pictează, se înfrumusețează sub ochii tăi. Imaginea bizantină este destul de greu de definit dacă n-ai suficiente cunoștințe despre ceea ce înseamnă. Pentru că este un desen sintetic, pictura reprezintă transcendentalitatea, ceea ce este foarte greu de redat prin materie, că lucrăm cu pensula pe o suprafață care este materie și trebuie ținut cont de dematerializarea figurilor, a siluetelor, pentru a reda cât mai sugestiv această spiritualitate care este total diferită de arta occidentală. Cred că este un privilegiu să urcăm la începuturile unei picturi, respectiv chiar pe schelă și chiar acolo unde se pune culoare pe perete. Puțin știu ce înseamnă să pictez o suprafață. De câți metri aveți aici? În jur de 1800 de metri pătrați. Aș vrea să intru în detalii tehnice la început. Câtă culoare intră, câtă apă, cât câlți, cât material de tencuit? În general intră cam 17 kg de frescă la metru pătrat. Așa ar însemna în jur de 250-300 de kilograme de câlți, var trebuie aproape 20 de tone, apă nu pot să țin socoteala pentru că în momentul când spăl pensulele se aruncă, folosesc alta. Important la frescă sunt materialele cu care lucrez, calitatea varului și mai ales calitatea pigmenților, a culorii. Eu când desenez rostesc rugăciunea inimii și atunci se creează un fel de anvelop în jurul meu și toate gândurile fug și rămân eu și suprafața albă pe care desenez. Și mâna intră în rezonanță cu rugăciunea și linia capătă o anumită dinamică, o anumită expresivitate. În pictura neobizantină se pune accent și vreau să cred că toți pictorii gândesc așa, pe dematerializarea siluetei, cum am spus mai devreme. Asta are foarte mare importanță, că poți să sintetizezi și să ajungi la caricatură sau la un alt fel de exprimare. Este diferența între desenul sintetic și sumar. Aici ne mișcăm pe muche de cuțit. Dacă nu stăpânești foarte bine mijloacele de expresie, poți să cazi în derizoriu. Și eu mă străduiesc din toate puterile mele să ajung la această spiritualitate. Dar esențial cred că este rugăciunea, în afară de meseria pe care o știu. Practic, care este registrul tematic pe care îl veți aborda conform erminii și în mod canonic aici în Sfântul Altar? Acum, sub bolta pe care este pictată Maica Domnului pe tron, se va picta împărtășirea Sfinților Apostoli, de o parte și de alta a ferestrei centrale, iar în registrul imediat următor se pictează Sfinții Diaconi și Ierași.
Dumneavoastră considerați că oricine poate așeza așa o pată de culoare precum o ctitorie într-o biserică ce va fi sfințită peste câțiva ani și să rămână acolo mărturie peste veacuri. Este importantă munca pictorului, dar este importantă și munca acelora care sprijină totuși din punct de vedere și financiar și din punct de vedere material realizarea unei picturi de anvergură? Sigur, este foarte importantă. Mai ales că eu, înainte de a începe pictura într-o nouă biserică, câteva zile stau și meditez și încerc să intru în rezonanță cu spiritualitatea locului. Pentru că fiecare biserică din fiecare localitate a țării noastre are spiritualitatea ei specifică, dată de credincioși, de preotul care slujește, și momentul când intru în rezonanță, când am niște relații nemijlocite cu cei care vin la biserică, care mi-aduc mâncare, care plătesc pentru pictură, atunci pot să fac și eu o pictură de calitate. Deci este o relație care se întrepătunde. Există anumite scene sau anumite ipostaze picturale care vă emoționează mai mult sau care vă pun într-o oarecare situație de dificultate subiectivă, astfel încât să le considerați mai grele, mai problematice sau mai profunde din punctul de vedere al angajării dumneavoastră? Sunt într-adevăr, însă toate scenele și fiecare personaj pe care îl desenez îmi pune probleme. Simt o responsabilitate uriașă pe umerii mei, pentru că lucrez în casa Domnului și noi facem în biserică, este o pictură obștească. Eu nu fac o pictură care se adresează unor elite când fac expoziții, de exemplu. Aici toată lumea care intră în biserică trebuie să rezoneze cu ceea ce am făcut. Și intelectualul cu nu știu câte facultăți și omul simplu. Maestre, având în vedere cele ce ne-a spus și gândindu-mă și la privilegiu de a fi lângă dumneavoastră, vă cer îngăduința ca împreună să mă ajutați să așez o linie de culoare, astfel încât să rămână alături de dumneavoastră în minunata pictură a acestei biserici. Un semn și o amintire.